Tocmai mi-am achiziționat un fierbător Heinner, trebuie să-l vedeți, și vreau să descoper ce se ascunde în această cutie. O să scoatem toate componentele din cutie, după care o să le analizăm. Ambalajul îl aruncăm. Mie îmi place să încep cu manualul de instrucțiuni. Acesta este cel mai important. Îl studiem imediat. Ne uităm la fierbător. Este un fierbător din inox cu o capacitate, precum vedeți, de 1,7 litri și mai departe vedem, funcționează. Aici se introduce apa pe care vrem să o încălzim. Câte am văzut, avem un filtru detașabil pe care putem să-l curățăm, dar va trebui să vedem cum. Și aici suportul, bineînțeles, ca micuț cablul ăsta, sărăcuțul. Și se atașează la o priză. Cum se detașează filtrul? Un filtru detașabil care se poate curăța. Acesta este materialul de instrucțiuni. Este și în limba română. Mă rog, e obligatoriu totuși să aibă în limba română, dar și în limba engleză. Și să facem și o demonstrație. Se umple fierătorul cu apă. Dăm puțin apă. Încălzim apa pentru ceai. Punem apa în fierbător. Conectăm fierbătorul la priză, la o priză de 2,20, maxim 2,40. Și apăsăm butonul. Așteptăm, LED-ul respectiv ne indică fierberea apei. În momentul în care a ajuns la temperatura dorită, se oprește automat. Are o capacitate cu gradațiile respective de 0,5, de 1 litru și maximum de 1,7 litri. Apa începe să fiarbă.
Stingerea LED-ului ne indică fierberea apei. Trebuie neapărat să deconectăm fierbătorul de la priză și ne putem pregăti ceaiul. V-am prezentat utilizarea fierbătorului Heinner, model Imenium 70. Vă mulțumim!